Peste 100 de cluburi din țară și-au trimis sportivii la finalele campionatului național individual de luptă de la Craiova. Unii sunt la început de drum, alții au venit cu dorința de a-și confirma valoarea și performanțele obținute. Când am început eu luptele, toată lumea la lupte și am zis hai să încerc și eu, eram firavă, aveam 30 de kilograme, nu mă lăsau părinții, dar până într-un final au zis că dacă mie îmi place, să continui. Acum ai și realizări în acest domeniu. Vorbește puțin despre ele, despre premiile pe care le-ai luat. Ultimele premii pe care le-am luat au fost acum 2 ani, în 2013, locul 3 la europene și 7 la mondiale. Și anul trecut, asta fiind toate la cadeți. Și anul trecut la cadeți am ieșit vicecampioană europeană și locul 3 la mondiale. Am ieșit pe locul 3 la campionatele europene, anul trecut pe locul 5 la campionatele mondiale, la Croația. Acum sper să obțin o medalie la campionatele europene și mondiale. Ce calități trebuie să aibă un sportiv pentru a practica acest sport? Să aibă caracter în el. Cel mai important. Da, cel mai important. Să aibă caracter. Dacă ai caracter, poți ajungi departe, dar dacă ești moale, nu prea cred. Craiova nu a mai găzduit o competiție de așa amploare de peste 20 de ani. Mă bucur că am reintrat și cu Craiova în circuitul marilor competiții, în contextul în care de aici au plecat foarte mulți sportivi, domnul Gheorghe Berceanu, domnul Constantin Borescu, cu mari performanțe la nivel național și internațional. Lotul național de junior se pregătește acum la Craiova. Peste două săptămâni, sportivii vor participa la competiția internațională de luptă de la București, unde vor veni reprezentanții din peste 20 de țări.